Păi da, mare ești, băi, dă-te așa. Înainte a fost un punct, dar nu a durat prea mult. Iar apoi, din mai ai de gând să crești? Într-o mingiuță și s-a tot rostogolit. Ce? Până ce în viață. Ce zici, mamă? Ok, femeie. Nu! Îți ursesc copile multă înțelepciune. Să faci doar ce se cuvine. Lucruri bune să gândești, iar apoi să le împlinești. Și să știe lumea toată că ai mintea luminată. Eu îți ursesc delicatețe în viață. Ce? De ce? Surioară, în ziua de astăzi nu se mai spune delicatețe, ci eleganță. Am o dracu tăși din gură că nu plouă, e nora așa. Iar eu zic ca micuțul nostru să aibă mereu prestanță. Lumea, când îl va zări, mirarea să nu-și poată opri și să strige în gura mare, acest copil este rupt din soare. Mai e, mă, casetă? Mai ai? Mamă blândă și frumoasă, e minunea vieții tale. Să-l iubești, să-l ocrotești, de toate relele să-l ferești. Să învețe de la tine tot ce-i bun și frumos în lume. Tu îl vei ierta orice ar face, orice ar spune, că-ți ești o mamă minune. Îl iau și pe-al tău? Hai, hai, te dă-mi coci. Ești un tată împlinit. Căci norocul te-a lovit de 3 ori. O să-ți crească inima toată atunci când îți va spune tată. Nimic în jur nu va mai conta. Cea mai importantă, cele mai importante vor fi odraslele tale. Acum stai așa. Pe bunici să-i iubești, căci ei îți spun multe povești. Ei te alintă cel mai mult, chiar și după ce ai crescut. Iar tu, când o să crești, să nu te ferești. Pe bunicii tăi neapărat să-i îngrijești. De ce telefonul? Hai că spun mai târziu. Nu spun mai târziu. De ce nu filmezi așa? Că nu mergi la mine mai vechi. Aruncă-l. Nașa, astăzi te-a ținut în brațe și la biserică a promis că îți va fi ca o mamă și o prietenă la drum întins. Să o iubești, să o respecti, cu zâmbetul tău mereu să o vesterești. Care sunt zâmbitoare, înțeles? Când nu sunt zâmbitoare, nu se vede, nu face nimic. Uite, de exemplu, uite, vezi? Ia, uite, ia să vezi cum gândești pe tanti roșu. Nașul, astăzi, este tare folos. A făcut o faptă mare și cu folos. Pe micuț să-l învățați să fie un om integru, devotat și civilizat. Trebuie să-l trimis și lor. Zic, e bună să-l trimis și lor. Eu, zâna iubirii, îți doresc, micuțule, doar zile bune. Să iubești, să fii iubit și în toate împlinit. Frumusețea ta să fie cea mai mare bogăție. Da, să nu mai s-audă și păcele noastre pe fără. Nu. Surioarelor, veniți! Să fii bun, sănătos. Să crești mare și frumos. Înțelept și voios și în toate norocos. Gata, surioarelor, să mergem acasă, căci atât a fost de spus,
micuțul nostru o să-și trăiască viața doar cu fruntea sus. Să fugim, surioare. Se aude Greta. Vine Greta. Oare nu aud eu bine? Se fac aici urări de bine și voi ați uitat de mine? Ați uitat să mă chemați sau ați vrut să mă triceați? Chiar nu știu ce s-a întâmplat. Invitația ți-a fost trimisă. Da. Parfumul? Ba da, de gol. Cât și praful stelelor. Eu pe ele le-am urmat și aici am aterizat. Iar ca drepedeapsă, vă vrăjesc baghetele să le pierdeți. De îndată să adormiți proncului, să nu-i urziți. Ați văzut ce au pățit dacă de mine s-au ferit? Aul. De... te vei feri și tu, ce zici? Da. Mă gândesc că ar fi mai bine să te fac un iepuraș, urei? Iepure? Da, cu urechi lungi și cu codiță să te pufe pe guriți. Acum lăsăm pe el să aleagă cine. De... te vei feri și tu, te ferești sau nu? Nu să ferești, dar tot îi zic de rău. Vrei? Da, tu vrei mai de bine? Da. Nu se poate de la mine. De te vei feri și tu, te ajut cu mare drag. Fiți atenți, aripioare am să-i fac, două piciorușe scurte, să stea numai în curte. E bine? Da. E bine, o să ce să mă... De distrat m-am săturat. Am venit pentru ursi, iar eu pruncul n-am găsit. Oare voi l-ați auzit? Nu, n-am auzit. Tu ești? Da. Ai, dar ce mare mai crescut! Ai venit. Lăpticul tare mult ți-a mai clăcut. Ce curtic a făcut! Mică? Așa zici? Ia zi, vrei puțină răutate? Dar puțină lașitate? Un strop de invidie? În sfârșit, accepta ceva. Fii atent. Ai de la tricou să trate, am înțeles. Am venit să-l țursesc. Pruncul va fi rupt din soare. Va fi înconjurat de multe admiratoare. Ce zici, e bine? Pai, iubitul meu copil, tu visezi frumos, dar vezi, doar una va fi a ta, barba ți-a dispărut deja, ce să-ți mai albească? Mai ai și pe de vreo două spălări? Dacă folosești de prosopul, mai arzi și pe de ursit, eu am ursit, iar acum la sfârșit, mi-au pruncul și-am fugit. Vă mulțumim că ne-ați chemat și cu toții să trăiți ani frumoși și fericiți. Vă invităm la poze. Doamne, Percuție. Unde ești percuție? Percuție. Gata, mersi. Gata, eu oprit.